Seria Regăsirea puterii interioare, momentul în care începi să vezi. Episodul 5, momentul în care începi să vezi diferența dintre iubire și atașament. Există un moment în procesul de conștientizare în care începi să privești relațiile din viața ta cu o claritate nouă. Nu pentru că relațiile se schimbă brusc, ci pentru că începi să înțelegi ceva esențial despre natura emoțiilor care le-au susținut. Pentru mult timp, mulți dintre noi numim iubire ceva care este, de fapt, mult mai complex. Atașament. Atașamentul este profund uman. Este modul în care sistemul nostru emoțional caută siguranță, apropiere și apartenență. Încă din copilărie, creierul nostru învață că relațiile sunt locul în care găsim protecție. De aceea, atunci când o relație devine importantă, nu este doar inima implicată, este întregul sistem nervos. Și uneori, ceea ce simțim ca iubire este de fapt o combinație între afecțiune și frică. Frica de a pierde, frica de a nu fi suficienți, frica de a rămâne singuri. Atașamentul poate fi intens, poate crea o dorință profundă de apropiere, dar poate aduce și anxietate, dependență emoțională sau nevoia constantă de validare. Iubirea autentică are o energie diferită. Ea nu se naște din frică, se naște din libertate. În iubire există dorința de apropiere, dar nu există nevoia disperată de control. Există grijă, dar nu există pierderea sinelui. Există vulnerabilitate, dar nu există sentimentul că valoarea ta depinde de reacțiile celuilalt. Această diferență nu este întotdeauna ușor de observat, pentru că atașamentul poate fi foarte intens. Uneori chiar mai intens decât iubirea, dar în momentul în care începi să vezi această distincție, apare o schimbare subtilă. Începi să te întrebi, ceea ce simți este iubire sau frica de a pierde? Caut apropierea sau caut siguranța emoțională pe care cred că doar acea persoană mi-o poate oferi? Aceste întrebări nu apar pentru a diminua experiența iubirii. Le apar pentru a o clarifica, pentru că iubirea matură nu cere abandonarea sinelui. Ea permite apropierea fără a crea dependență, permite vulnerabilitatea fără a crea frică constantă, permite libertatea de a fi cine ești. Momentul în care începi să vezi diferența dintre iubire și atașament este un moment profund, pentru că schimbă modul în care privești relațiile. Nu mai cauți doar intensitatea emoțională, începi să cauți liniște, nu mai confunzi anxietatea cu pasiune, începi să recunoști siguranță, pentru că cea mai importantă realizare apare atunci când înțelegi ceva simplu. Iubirea autentică nu te face mai mic, nu te face mai dependent, nu te face să-ți pierzi centrul. Ea te aduce mai aproape de tine. Pentru că atunci când iubirea este reală, nu trebuie să te abandonezi pentru a o păstra.